Indiferent de ce mă veți auzi pe mine vorbind în acest clip despre această mașină, acesta este consumul 4.3. Poți să faci lejer 1000 de kilometri cu un plin. Și acum, hai să distrugem mașina. Voi știți că îmi plac mașinile chele, sunt fiert după ele și astăzi avem o mașină cheală foarte, foarte mișto. Un BMW seria 1, 116D, 1.5 diesel, 3 pistoane, cheluț ca potaia lui Dorian Popa. Mașina o avem de la Madison operațional. Au avut mai multe seria 1-uri din astea, dar celelalte erau dotate. Ele s-au vândut așa. Ei bine, asta a rămas în parc ca să o filmez eu și poate se va vinde după. Deci, Madison operațional, mașini în Balotești, în Băneasa și în Brașov. Și au stoc foarte, foarte mare. Orice de la Logan la Aston Martin. Și dintre toate mașinile de acolo, eu am ales-o pe asta. Pentru că sunt efectiv înnebunit după mașina asta. Hai să vedem cum arată un BMW Chel în 2022. Ca idee, una echipată similar cu asta, sau dezechipată, e 34.000. Hai să vedem ce știe mașina să facă. A, da, uitasem, mașini cu Luci Popa, începe. Ești în rec, da? Da. De ce ești în rec? Că ți-o stai în rec? Hai, rămâi în rec. 34.000 este de nouă, pentru că la Madison operațional mașina are 40.000 de kilometri și evident se vinde drept mașină rulată. Intrați pe Autovid la ei să vedeți cât costă mașina. Cum a început povestea asta? Cum a început istoria BMW-ului seria 1? A început cu E36 compact. Mamă, ce a mai urât lumea mașina aia. Apoi a apărut E46 compact. Mamă, ce a mai urât lumea mașina aia. Dar s-au vândut bine. A urmat primul seria 1, E87, care a rupt piața, apoi F20 și acela a fost, să zicem, ultimul BMW seria 1 cu tracțiune spate. Dar nu acesta a fost primul BMW seria 1 cu tracțiune față, pentru că în China BMW cost F52. F52 care era BMW seria 1 sedan. Un fel de BMW seria 2 Grand Coupe, doar că sedan, cum e A-Class sedan și CLA. Doar că seria 1 sedan s-a vândut doar în China. Apoi a apărut asta, F40. Prima mașină BMW compactă, bine, a fost seria 2 Active Tourer, Grand Tourer, whatever, dar prima compactă cu tracțiune față de la BMW. Și mai avem și pe fratele său, seria 2 Grand Coupe, care e aceeași mașină, au același apartament, poartă aceeași platformă, au aceleași motoare și au aceeași lățime. Evident, au lungimi diferite, dar mașinile sunt aceleași. Și pe seria 2 poți să spui 216D. Ha! Apropo, știți de ce BMW a făcut platforma asta cu tracțiune față? O avea. Au pus-o pe Mini și după asta s-au gândit că hai să face pe seria 2 Active Tourer, Grand Tourer, X1, X2, seria 1, seria 2 Grand Coupe. Apropo, știți de ce a făcut BMW platforma asta UKL, Unterklasse? Ei bine, vine de la Lower Class, adică BMW-ul de săraci, platformă ceva mai ieftină. Platforma mică UKL1 folosită pe miniurile mici, pe miniurile mari și pe restul BMW-urilor, UKL2. Și e simplu, e platformă de făcut bani, pentru că prima generație seria 1 a fost tracțiune spate, majoritatea proprietarilor credeau că e tracțiune față. Așa că au zis, hai bă, să o facem față. Așa i-au mărit și spațiu. Mașina e mai scurtă decât generația trecută, dar oferă mai mult spațiu interior, că arată ea mai asta e altă problemă. Însă acesta a fost scopul platformei, să facă bani. Cei de la BMW au spus că dezvoltarea la toată gama s-a făcut în paralel, ceea ce înseamnă că au economisit bani și de acolo. Deci, doamnelor și domnilor, BMW seria 1, mașină de făcut bani pentru BMW. Și de la BMW au mai zis o chestie legată de platforma asta, că toate mașinile mai mici decât seria 3, care au până în 4,5 metri lungime, vor fi construite pe această platformă. Doar că au făcut o greșeală și le-a ieșit seria 2 mai lung de 4,5 metri, 4,52. Dar uite că nici la nemți calculele nu sunt făcute exact. Și încă un detaliu, în afară de BMW și Mini, o singură mașină mai folosește platforma asta, UKL2. Este vorba despre Zinoro 60H, adică o mașină chinezească făcută de Brilliance pe platforma lui X1 cu ampatament lungit pentru China. Deci o mașină chinezească cu faruri de X1 și interior de X1 cu siglă chinezească. Este absolut genială mașina, mi-aș da jumătate de mână ca să testez una. Hai să vă prezentăm seria 1 Chel. BMW-ul tot BMW, în sensul că e jos, magnet de borduri, are grilă activă și grilă mare, după părerea mea, grilă prea mare pentru cât de mică este mașinuța și, ia uite, apropo de magnet de borduri, 22 de centimetri până la
bara față. Garda la sol e sub 20 de centimetri, dar aici în față măcar știi că poți să lovești bordurile doar pe cele înalte, nu și pe cele scunde. Ah, ce-mi plac mașinile premium chele. Ia uite. Semnalizare cu bec incandescent. Dar uite de la oglindă, care LED-uri. Dar revenim la asta. Altă chestie. Dacă vrei să pornești luminile de zi, ia uite-le. Ăstea măcar sunt LED. Dacă vrei să pornești faza scurtă, atunci este cu halogen. Și evident faza lungă tot cu halogen. Este că doar nu să pună LED-uri pe fază lungă și pe restul nu. Acum, ce trebuie să țineți minte? 922 de euro costă farurile cu LED, 1435 de euro costă farurile Adaptive LED. Lasere nu poți să pui pe seria 1, cel puțin nu acum la pre-facelift, poate o să pui la facelift. Și dacă mai vrei lumini de ceață cu LED, care ar trebui să fie aici, e bine, mai dai 154 de euro. Deci dacă vrei pachetul întreg de lumini la mașina asta, e undeva la 1600 de euro în plus, peste cei 34.000 cât a costat mașina nouă. Rămâne la capitolul lumini și hai să vă arătăm aici. Stopul de ceață, care e pe o singură parte și care se activează doar atunci când motorul este pornit. Dacă ai contactul pus, nu poți să activezi farul de ceață, spune farul de ceață actualmente indisponibil. Cine știe. Acum, bec incandescent, bec incandescent, bec incandescent și probabil aici unde este marșalierul și acolo avem LED. Ia, stai că mă duc să o bag în marșalier. E LED? Da. Hai, dacă toți suntem aici, n-am ajuns încă la motor. Dar uitați cum sună 3 cilindri diesel de pe BMW. Ia du-te până acolo. Ce cu tractorul ăsta, coaie? Deci... Exact. Oh! După cum ați văzut, mașina nu are nici senzor de parcare în față. Bun, asta e cheia, o cheie de BMW, aceeași cheie pe care o primești pe X6 dacă nu ți-ai cu pachet M. E fix aceeași cheie. Deci aici o pui pe masă, vin femeile la tine, n-ai nicio treabă. Ăsta e magnet de femei. Acum, mașina vine cu jante de tablă, standard. Băieții de la Madison au pus niște jante de X1 pe 17 frumos ca să arate mașina mai bine, să se poată vinde. Cu niște anvelope nou-nouțe Goodyear, adică nu s-au zgârcit la jante și nici la anvelope. McPherson în față, independentă pe spate, nu ai bară de torsiune pe seria 1, măcar atât. Măcar atât. În rest, bagi un pumn aici. N-ai treabă, vezi? Bagi un pumn. Deci nu e chiar atât de joasă mașina din punctul ăsta de vedere. Dacă te duci în spate, mașina pare mult mai joasă și pare un pic disproporționată, dacă e să mă întrebați pe mine. Unde e de lăudat? Lăudăm. Oglinzi mari, aerodinamice frumos, așa cum ne-a obișnuit BMW, tot aici, cu mici striații pentru prevenirea zgomotului la viteze mari, frumos, frumos. Evident că ele sunt reglabile, nu electric, ci manual. Dar dacă vrei reglabile electric, trebuie să plătești. Măcar au LED-uri. Nu avem keyless, evident, fiind o versiune de bază, nu avem keyless, yeah. Dar putem să o deschidem așa. Și îmi place că BMW încă a păstrat țâmburușul. Da. Deci, ce avem aici pe fața de ușă? Fața de ușă are așa, material moale, material textil, material moale, aici grila pentru boxă, material moale, butoane și fiți atent aici, nu merge. Vă arăt un pic mai târziu chestia asta. Așa, material tare aici, buzunar încăpătoare și un buzunar unde încape o sticlă de 2 litri. Deci, încăpând o sticlă de 2 litri, vezi că mașina este practică. Acum, fiind un BMW, toate cele 4 geamuri se închid din cheie și se și deschid din cheie. Nu m-a dezamăgit. Și aici în spate, geamurile intră de tot. Și cu toate astea, vreau și eu să știu un singur lucru. De ce avem impuls pe coborâre, dar avem de fapt, ai impuls și pe urcare și pe coborâre doar dacă e geamul închis. Și clima e pe o singură zonă standard. Să-i dăm cezarului ce al cezarului. Geamuri cu protecție în față. Și geamuri cu protecție în spate. Bun, și acum hai să vedem scaunele standard. Reglabile manual, pe înălțime, evident, spătar reglabil, însă suportul lombar este opțional, costă undeva la 51 de euro și aici ar fi fost butoanele. Totodată pe partea dreaptă, tot 51 de euro, costă reglajul la înălțime pentru scaunul pasagerului și mașina asta nu are această opțiune. Și vă mai spun o chestie. BMW Seria 1, acum dacă îl comanzi în România de nou, vine cu pilot automat, este o opțiune care nu costă niciun leu. Poți să ai, poți să nu-l ai. Dacă vrei adaptiv, costă ceva mai mult. Însă pilot automat în standard nu costă nimic în plus. Mașina asta are doar limitator, deci nu are această opțiune. Noi nu avem pilot automat pe mașina asta. Și hai să-ți mai arăt un lucru. Foarte mișto la BMW,
faza lungă automată, da? Ia fiți atenți aici la faza lungă automată, da? Funcția poate fi achiziționată. Ți-au dat butonul, dar nu ți-au dat funcția, trebuie să plătești pentru ea. Bine, BMW. Sau te duci la un băiat cu OBD, nu știu ce, pac, îi pui fază lungă automată și îi pui și Apple CarPlay Wireless, așa cum are mașina asta. Mașina asta este cheală cu Apple CarPlay Wireless. Exact așa cum îmi trebuie mie. Singura dotare de care eu am nevoie este Apple CarPlay, cu fir sau fără. Cum se închide o mașină făcută la Leipzig, în Germania? Bine. Cum se aude și asta? Apropo, se vede Hofmeister King-ul, care e și nu e Hofmeister King. Primul designer care a folosit Hofmeister King n-a fost Hofmeister, a fost Giugiaro. Trebuia să numească Giugiaro King. Hofmeister doar a consacrat-o. Hai să vedem cum se închide. Apropo, uitați-vă la ușa asta. Deci vine așa și nu știu dacă ați văzut mai devreme în clip, când eu am deschis ușa și m-am lovit cu ea. Deci, mare atenție cu ușa. Se închide bine și în spate. BMW-ul e BMW până la urmă, cum ar zice Vereștiuc, și BMW de fapt. Așa, ia uite. Material moale, textil, material moale, tare aici și buzunare, totuși încăpătoare și în spate. Deci cam așa este, dar o să vedem ce are, sau mai bine zis ce n-are mașina când ajungem în spate. Dar se simte totuși calitatea nemțească, nu degeaba costă mașina asta. Ea e 29.000 cheală, adică benzină manuală. Asta este diesel automată, deci mai pui un 5.000 de euro în plus. Lume, soră lume! Antena de tip Shark Fin este standard, al treilea stop de frână este standard, dezaburirea spate standard, ștergătorul spate este standard. Însă ce nu este standard, sau ce nu sunt standard, senzorii de parcare. Însă, respect pentru BMW, pentru că a pus țevi reale. Audi și cu Mercedes-Benz au țevi false. O fi una, dar arată bine. Măcar atât. La ora actuală, 116D și 116i sunt cele mai slab motorizate BMW-uri seria 1. Însă, pe generație trecută au existat 114i, 114D, 214D și 214D, Grand Tourer, Active Tourer și Grand Tourer. Acum și există Grand Coupe 216D, nu mai există 14D-uri în gamă. Dacă are cineva un 14i sau un 14D și vrea să mă lase să conduc, vă rog frumos, chiar vreau. Îmi place că, deși au pus stopuri cu back incandescent, tot scrie BMW pe ele și pe faruri scrie BMW. Asta e în cazul în care îți iei far neoriginal, nu mai scrie BMW pe el, să știi că e far original. Acum, dacă ai mașina încoiată, nu se deschide bușonul rezervorului. Dacă ai mașina descoiată, se deschide. 42 de litri rezervor, faci 1000 de kilometri cu un plin. Dacă mai plătești 51 de euro în plus, atunci ai rezervor de 50 de litri. Rezervor cu capacitate extinsă. Bine, BMW, 50 de euro. De ce nu putea să-l pună în standard? Tot ce este de la 120i și 120D în sus are rezervorul extins în standard. Și mai avem și AdBlue, vreo 20 și un pic de litri, 20-21 de litri de AdBlue. Toate B37-urile au venit cu sistem AdBlue. Apropo, și încă o chestie. B7, da? Mașina merge cu concentrație maximă de biodiesel de 7%, dar nu merge cu motorină sintetică. Deci dacă prindeți XTL la pompă, nu. Dacă ai copii, și chiar dacă n-ai, dacă ai BMW-ul, vin femeile la tine și vor să facă copii cu tine. Ia uite, pararara, child lock și atât. Ai descuiere, încuiere și aici un copil, ca să știi că e vorba despre el. Dar nu știu de ce mi-aduce aminte de Captain Planet chestia asta. Probabil că era Captain Planet când era el activat, cu inelele alea sau cu ce erau. Dar țineți minte, child lock-ul aici, manual cu cheie. Știu că bate soarele prost, dar apropo de copii, nu vrei să ai prea mulți copii în BMW seria 1 pentru că ai două isofixuri în spate, dar în față nu ai. Dacă vrei isofix în față, trebuie să mai plătești tot așa, undeva la 50 de euro, da? Se adună 50 aici, 50 acolo, 50 la nevastă și rămâi fără bani. Așa. Centurile sunt făcute de Autoliv și nu sunt reglabile pe înălțime la BMW seria 1 asta. Dacă are cineva seria 1 generația trecută, eu nu mai țin minte dacă aveau centurile de siguranță reglabile pe înălțime. Și dacă tot suntem aici, ca să nu uit, mașina a primit 5 stele de siguranță la testele în cap, este tank din punctul ăsta de vedere, dar la testul elanului a trecut cu 73 de km pe oră. Nu e o valoare slabă, dar e cu 4 km mai slab decât ce a reușit fosta generație seria 1, care a trecut testul elanului cu 77 de km pe oră. Fiind mai grea de bot, subvirează un pic mai mult, pe când aia era tracțiune în spate, avea o ținută mai neutră și supravirare la ieșire puțin, până intrau sistemele. Un comportament mult mai fun și aparent un comportament un pic mai sigur, dar nu trebuie să vă plângeți pentru că 73 km la oră e o viteză ok. Portbagajul este mai mare decât la generația anterioară. Are un volum de
380 de litri. Ce altă mașină mai are 380 de litri portbagaj? Volkswagen Golf. Ce ziceți? S-au dus inginerii la BMW, au luat un Golf la dezmembrat și bă, vrei și noi 380 de litri? Și A3 tot 380 de litri are. Generația nouă. Acum, 380 de litri, am spus, da? 74 de centimetri adâncime, 1 metru lățime. Acolo avem un buzunar, 2 puncte de ancorare. Aici se pune kitul de pană. Aici se află difuzorul pentru senzorii de parcare montați aftermarket. Nu avem roată de rezervă, avem o gaură. Nu știu dacă ar fi încăput o roată de rezervă aici, nu cred. Sau cel puțin una temporară, dar nu avem suport de roată de rezervă, deci nu. Mașina asta vine fără roată de rezervă pentru că cred că BMW încă mai montează anvelope run flat pe mașină. Dacă vrei să rabatezi bancheta, evident ai o podea cât de cât plană. Apropo, marginea de încărcare este de 9 cm, deci nu e foarte mare, e ușor să pui obiecte voluminoase în mașină și deschiderea e destul de bună. Dar bancheta rabatabilă 60-40 este opțională. Evident că este opțională. Partea bună este că dacă vrei să ridici bancheta la loc, care este destul de ușoară, e foarte simplu. Și centura nu-ți va fi prinsă pentru că BMW s-a gândit la clienți care au copii și așa și au montat aici un suport pentru centura de siguranță. Și acum hai să mergem iarăși la portbagaj pentru că vreau să vă arăt cel mai mare minus al acestei soluții. Apropo, și chestia asta arată un pic urât așa. Dar na, încearcă tu, Bogdane. Hai, încearcă tu, Bogdane, din prima. E destul de greu haionul. Are amortizoarele destul de puternice. Au pus tablă groasă pe ea, pe mașina asta. Dar portbagajul poate să stea. Vedeți? Adică are niște puncte în care stă. Haion deschis. Închidere mesaj. Vă rugăm să-l închideți. Mesajul sau haionul? Cum vine treaba asta? Haion deschis. Închidere mesaj și vă rugăm să închideți. Deci, ce să închidem? Haionul sau mesajul? Hai, și dacă toți suntem aici, până și BMW-ul Seria 1 din ecran este mai dotat decât BMW-ul Seria 1 pe care îl ai tu. Pentru că deși nu are faruri de ceață, are farurile full LED și are niște jante mai de Doamne ajută. Și ia, fii atent. Are și privacy glass pe spate, care și ăla e opțional, că mașina noastră nu are. Deci am găsit cel puțin 3 dotări pe care mașina asta nu le are, dar mașina din ecran le are. Ce mai are BMW-ul ăsta în plus? Mai are, ia uite-l, LED-uri pe spate, pe care BMW-ul tău nu le are. Deci 4 dotări pe care mașina ta nu le are, dar mașina de pe ecran le are. Și am mai găsit ceva interesant. BMW nu prea le are cu limba română, pentru că scrie generalită ți și informa ți. Să zicem că mergem și noi cu mașina ca băieții, dar mergem la pădure într-un weekend frumos, sau ești în oraș, în trafic. Hop, hop, și o punem aici. Foarte frumos, da? Sau oprim motorul. Că e pe Eco Pro și ea se activează start stop-ul, frumos, da? În momentul în care tu ești pe parc și deschizi ușa, motorul se oprește cu totul. Deci dacă motorul e oprit din start stop și tu deschizi ușa, s-a oprit de tot. Nu pornește motorul, nu știu, se oprește mașina cu totul. Dacă nu vrei să te încurci cu cheia normală, pe versiunile mai bine echipate poți avea cheie digitală, adică folosești telefonul pe post de cheie. Tu ce îți face să pui telefonul aici pe undeva, mașina recunoaște cheia digitală prin NFC și mașina pornește. Ca să nu mai stai cu cheia de BMW în buzunar, să nu te mai lauzi că ai BMW, telefon direct. Și mi-am adus aminte o chestie, dacă vrei roată de rezervă temporară este 154 de euro, care sincer nu e mult pentru o jantă, fie ea subțire, o anvelopă, fie ea subțire de la BMW. Dacă vrei ca mașina ta să stea mai bine pe curbe, poți alege suspensia M-Sport. Nu trebuie pachetul M-Sport ca să ai suspensia M-Sport, 379 de euro, non-adaptivă. Nu poți să pui adaptivă pe motorul ăsta. Și dacă vrei să frâneze mai bine, ai sistemul de frânare M-Sport, tot așa. Poți să ți le iei independent de orice altă dotare M-Sport, 666 de euro și după părerea mea, eu aș lua așa ceva, cu toate că ar fi mai scump după aceea la întreținere, discuri plăcute și așa mai departe, dar măcar mașina frânează mai bine și te va salva de anumite situații neplăcute, gen dacă frânează unul cu un Audi în fața ta. Deci sistemul audio standard se aude decent, nu extraordinar, nu bine, se aude decent încât să nu te poți plânge. Pui muzică de pe Apple CarPlay, pui de pe Tidal, pui de pe YouTube Music Premium, ai o calitate destul de bună. 359 de euro sistemul Hi-Fi, 867 de euro este sistemul Harman Kardon. Eu fiind audiofil, eu mi-aș lua Harman Kardon, chiar și pe o versiune din asta mai cheală așa. Bun, ăsta este volanul, care
nu e ok. BMW nu mai face volane bune de nu știu cât timp. Da, are diametru standard de 37 de cm din industrie, este, să zicem, subțirel, pielea de BMW e pielea de BMW, e piele de BMW, dar decupajele sunt nasoale, deci degetele tale nu stau deloc confortabile așa. Dacă conduci așa, nu te interesează, dar dacă conduci cum trebuie, te vor deranja aici, da? Decupajele astea care nu sunt suficient de mari. În rest, butoane goale că nu avem pilot automat, butoanele cele care sunt se simt bine și rotițele la fel, se vede acolo pe ecran că răspunde bine totul și avem și piano black aici pe volan. Reglajele sunt destul de mari, deci bravo BMW din punctul ăsta de vedere. Iar acum poziția la volan e un pic ciudată, pentru că dacă vrei să stai normal, e bine atunci scaunul nu te susține suficient. Adică te împingi în el și pare că nu te înfunzi în el, știi, pare că te refuză, știi? Deci vine, bum, și te refuză înapoi în față. Nu știu, e o senzație destul de ciudată. Și nici susținerea laterală nu pot să spun că este extraordinară. Deci dacă vreți și puteți, evitați scaunele astea. Dacă nu, atunci veți avea o mașină cu niște scaune normale, mediocre. Avem o petrecere lângă noi aici în pădure, dar măcar putem să vă arătăm butoanele pentru lumini. Da, nu avem faruri de ceață față, v-am spus deja. Fază scurtă, fază lungă de aici, lumini de parcare, poziții, ceață, reglaj și intensitate tablou de bord. Nimic spectaculos. Mare dezamăgire a fost când am văzut că mașina asta are scaune încălzite, opțiune care costă 410 euro, pentru că voiam să bag gluma aia cu agăți tu o tipă, iarna, zice unde sunt scaunele încălzite și tu îi zici las că te încălzesc eu. Dar cine a ales mașina asta a ales și scaunele încălzite. Butoane, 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 însă observăm că toate aceste butoane, vedeți? Pac, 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 sunt două butoane, dar și butonul de off, tot două butoane sunt. Vezi? Poți să-i dai off așa și poți să-i dai off așa, că am testat eu și a mers. În rest, butoanele pentru sistemul media, îmi place că avem Next Song, Previous Song și pentru pasageri și ca la orice BMW, posturile de radio și poți pe iDrive 7 să selectezi și o scurtătură pentru Apple CarPlay dacă vrei, ceea ce e plăcut. Deci BMW-ul e BMW până la capăt și dacă vrei gesturi nu poți la motorizarea asta. Materialele sunt moi pe bord, poți alege Sensatec, adică un plastic ceva mai de calitate de la BMW. Ăsta e plasticul standard de BMW care tot bun e. Îmi place că nu avem mult piano black, materiale bune și aici. Torpedou care e iluminat și capitonat și amortizat. Bine BMW și e și spațios. Bravo, aici se vede BMW-ul. Nu puteau să-și permită să pună un torpedou capitonat. Așa, nu avem mult piano black aici, cotiera este și amoale, aici tare, aici material tare, dar măcar e șlefuit. Nu e plastic din ăsta scratchy, așa. Dacă vrei wireless charging, poți avea, dar dacă nu vrei, atunci ai un suport de telefon. Scrie aici telefon și pare să fie un Samsung Galaxy S2 sau ceva. Apoi avem aici USB pentru conectivitate la Apple CarPlay sau Android Auto sau conectivitate efectiv la mașină fără Apple CarPlay și Android Auto. Două suporturi de pahare cu bază cauciucată și bază cauciucată care se poate scoate și arată ca un fluture. Fly like a bird in the sky, fly, fly. Așa, hai să termin cu prostiile, priză de 12V și aici avem cel mai BMW lucru ever, adică consola pe care o găsești pe majoritatea modelelor, cu SP Off, Start Stop, buton de Start, Sport, Eco și Comfort, Eco Pro, Auto Hold, frână de parcare electrică, schimbătorul tradițional la BMW, pe care dacă îl treci pe drive manual și după aceea pui park, se mișcă la loc. Așa. Aici controlerul pentru sistemul iDrive, iDrive 7 în cazul de față și avem așa toate scurtăturile, o să prezentăm un pic mai târziu chestia asta. Apoi, cotiera destul de încăpătoare, bază cauciucată și USB-C pentru conectivitate la mașină. Deci avem și USB-A și USB-C pentru conectivitate la mașină. La versiunile chele, acestea sunt singurele două USB-uri pe care le primești. Nu mai primești în spate nici USB, nici priză de 12V. Dacă vrei, trebuie să plătești în plus. Per total, interiorul este ok, poate un pic întunecat. Nu avem plafon negru, dar materialul și buretele de după sunt bune. Luminile sunt cu LED până la urmă, da? Sunt cu LED. Și tot așa la versiunea cheală nu ai
lumine la parasolar. Nu ai lumina la parasolar. Unde e lumina de la parasolar? Ia, tu ai? Ai nici tu. N-ai. BMW. Dar ai 4 mânere. 2 la șofer și 2 în spate. Mulți producători germani nu mai pun mânere. Văd că BMW pune. Contează. Dar în spate avem și cârlige pentru hăinuțe. Foarte important. Eu n-aș lua niciodată o mașină care nu are mânere pe spate sau cârlige pentru hăinuțe. Pentru că te mai duci tu la o nuntă, te mai duci la un eveniment, mai pui și tu o gecuță, mai pui o cămășuță. Deci evitați mașinile fără mânere în spate. Dacă e Ferrari și nu are mânere în spate, atunci e altă problemă. Dacă nu alegi Live Cockpit Professional și alegi Live Cockpit Plus, cum e chestia asta, primești tabloul de bord digital, însă ai un ecran în stânga, un ecran în dreapta și un ecran în centru. Ecranele din stânga și din dreapta au o rezoluție, ecranul din mijloc are altă rezoluție. Știu că poate nu se vede pe camera așa bine, însă sunt ciudate ecranele pentru că nu poți să focalizezi pe ele. Rezoluția de la ecranul tabloului de bord e mult mai bună față de rezoluția tabloului de bord. Și pare ca și când ai avea miopie. Eu am miopie și știu cum e. Mă chinui să focalizez pe cifre sau pe ecran. În rest nu mă deranjează atât de mult. Îmi place că scrie diesel acolo. Diesel, să știi sigur că mașina ta e diesel și că rezervorul este pe dreapta. Temperatura apei în colțul din dreapta și în rest, ia. Dacă se aude motorul din interior. Ce mai putem să mai arătăm? Ce mai are mașina? Deci avem computer, avem viteză, avem busolă, radio, nimic, kilometri, consum și consum altfel. Și dacă dai de rotița de pe volan, ai posturile de radio ca să mergi așa prin ele. Și toate mesajele îți apar și acolo. Și dacă vrei să schimbi piesa, îți apare asta, piesa anterioară și piesa următoare, exact cum scria la head-up display-ul de la BMW-urile mai vechi. Deci cam așa arată. Oricum fontul este același și principiul de funcționare este același. Dacă vrei oglindă electrocromă, trebuie să plătești pentru ea. Altfel ai oglindă cu țâmburuș. Deci ecranul se poate controla prin touchscreen sau prin această rotiță. Și sincer, ambele opțiuni sunt bune. Acum, hai să vedem ce putem să vă arătăm. Widgeturile, da? Avem widgeturi, acestea pot fi personalizate. Avem câteva scurtături aici, inclusiv personalizare, meniu principal și scurtătură pentru Apple CarPlay, telefon, comunicare, navigație, navigația mașinii, nu-i pasă nimeni de navigație. Ia? Hărți în CarPlay. Pac, și te duce în CarPlay dacă nu vei navigația mașinii. Bun. Te duci la car. La car ai informații călătorie, afișaje sport și puterea în kW. Însă, toată lumea, n-a schimbat nimeni niciodată chestia asta, toți au lăsat în kW. Însă, dacă te duci la car, la setări generale, la unități, te duci aici la putere și îi pui cai putere, te duci în car, informații călătorie, afișaje sport, cai putere, tati. 160 de cai putere, atât e maxim. Atâta, mai mult nu vrea. Deci dacă îi faci soft, măcar tu 160 de cai, că nu o să te arate mai mult. Interesant că îți arată în funcție de puterea motorului. Deci noi undeva trebuie să ne apropiem aici de 120 de cai, că avem 116 cai. Bun, așa, altă chestie. Te duci la informații călătorie, transfer de energie, apoi iar la car, status automobil, ulei, măsurare ulei, hai să dăm așa, mesaje, check, operațiuni, service și AdBlue, mașina are AdBlue, te duci la setări, moduri de condus, lumini exterioare, sisteme asistență șofer, display-uri, portiere, acces în portiere, alocare, butoane, încheie. Uite, toate portierele sau high-on, vezi, high-on și portiere, cum vrei să fie, să-ți faci tu alocarea cum vrei tu. În rest, profiluri de șofer, mai avem ceva de arătat pe aici? Nu. Un sistem destul de simplu, mergem la Home și ai aici Apple CarPlay. Apple CarPlay aici, foarte frumos, rezoluție mare, răspunde bine, e wireless, tot ce vrei. Uite cât de bine și cât de frumos merge. Merge ori ca la Mazda, prin rotiță, ori cu touchscreen și merge foarte bine. Deci iDrive 7 de la BMW, acum s-a trecut la iDrive 8, iDrive 7 un sistem destul de reușit, necesită puțină acomodare, dar per total e un sistem bun. Nu avem ce camere să vă arătăm, nu avem ce senzor să vă arătăm, pentru că senzorii față-spate sunt, sau mă rog, senzorii spate sunt aftermarket, nu apar în ecran, camere nu avem. Este cel mai chel sistem iDrive 7 pe care l-am văzut vreodată. Nu avem backup assistant, nu avem nimic pe el. Dar răspunde bine, rezoluția e bună și mașina din ecran e mai dotată decât a ta.
Head-up display, 1025 de euro. Trapă, 1128 de euro. Cutia automată, 2025 de euro. 4300 de euro, uite așa, ca popa. Îi dai ca să-ți configurezi mașina cu 3 dotări. Bun, și motorul este B37, care s-a mai pus pe BMW-uri și pe Mini-uri. 3 cilindri, 1.5, turbo diesel. O singură turbină monoscroll. Degeaba scrie Twin Power Turbo aici, pentru că Twin Power Turbo nici măcar nu mai înseamnă turbină Twin Scroll, cum însemna înainte. N-a însemnat niciodată două turbine și n-a însemnat, sau a însemnat la un moment dat turbină Twin Scroll, dar nu. Twin Power Turbo pe B37 înseamnă o turbină monoscroll de la Bosch Maile și mașina e destul de inteligentă și destul de fiabilă, în sensul că are Valvetronic, are Vanos și are și o pompă de apă electrică, ceea ce duce la o încălzire mai rapidă a motorului. Ei bine, asta înseamnă și că nu mai sunt atât de multe depuneri de carbon, cum ar fi fost în mod normal. Cu toate astea, e bine să folosești uleiul care trebuie și intervalul de serviciu de 30.000 la mașina asta e prea mare, deci 15.000 maxim schimbați uleiul cu ce zice producătorul. Mai avem și arbori de echilibrare și BMW spune că un Seria 1 actual este cu 30 de kg mai ușor decât vechea generație pentru că folosește mai mult aluminiu în construcția mașinii. Însă, alea 30 de kg sunt fix Cardano pe care îl folosea BMW ca să transmită puterea în spate. Deci ar fi tot la aceeași greutate. La 114D aveam 95 de cai. La asta avem 116 cai putere, 2254 de rotații pe minut și cuplul maxim de la 1750 până la 2250 de rotații pe minut. Însă, hai să vorbim un pic despre cutie. În standard vine manual. Însă, pe această versiune și pe 118i se pune cutia automată cu dublu ambreiaj de la Getrag. Cutie cu dublu ambreiaj, cu ambreiaje umede, care duce până la 300 Nm. Cuplul este aceeași cutie folosită de Renault, pe Megane și pe alte mașini și de Ford, pe Fiesta, Focus și Puma. Deci Focusul pe care l-am testat eu avea aceeași cutie cu asta. Puma pe care am testat eu, aceeași cutie cu asta și Renault folosește aceeași cutie. Interesant este că versiunile cu 4 cilindri folosesc cutia iSync cu 8 trepte, care e folosită de Peugeot. Deci avem o cutie folosită de Renault pe un BMW și o cutie folosită de Peugeot pe mașinile sale, pe BMW. Acestea sunt oricum cutii de raft, adică producătorii se duc, le iau de pe raft, după aceea fac ei softul și așa mai departe. Nu e nimic greșit la cutia asta, dar 116D cu cutie automată e probabil cel mai rar BMW, pentru că are 3 cilindri diesel și are și o cutie cu dublu ambreiaj, majoritatea fiind iSync-urile cu 8 trepte pe motoarele montate transversal. Mașina asta chiar este un unicorn, o raritate. Ei bine, cu cutia asta, mașina prinde 100 în 10,1 secunde, seria 2 cu același motor, seria 2 Grand Coupe cu același motor, încă 20.000 plus, viteza maximă 200 km pe oră și dacă tot e să vorbim de diferențele față de seria 2 Grand Coupe cu motorizarea asta, mașina este mai aerodinamică, da? 0,25 față de 0,26 cât are asta și seria 2 Grand Coupe este cu 40 de kg mai grea decât mașinuța asta. 1460 de kg asta, 1505 aia, sau 1465 asta, 1505 cealaltă. Observăm că deși avem cutie automată, nu avem padele asta pentru că Steptronicul DCT nu are versiune sport cum au iSync-urile, să poți să pui padele, sau ZF-urile de la BMW, să poți să pui padele. Deci rămâi fără padele, schimbi manual din cutie. Totodată, garanție extinsă, dacă vrei de la 2 ani la 4 ani și 200.000 km, e 305 euro, merită toți banii. Cumpărați garanție extinsă de la BMW că merită și 5 ani revizii gratuite, 572 de euro. Deci o revizie la BMW e 500 de euro și ca să ai revizii gratuite 5 ani, 572 de euro. Însă, trebuie să respecti intervalul lor de service. Dacă vrei reviziile astea la 572 de euro, dacă vrei să schimbi uleiul mai devreme, trebuie să plătești, că nu poți să faci tu 5 revizii anuale că vrei tu așa. Nu. Trebuie să respecti indicațiile de revizie ale mașinii. După părerea mea, dacă vrei să ai grijă de mașină, renunță la 572 de euro și fă-ți revizia în fiecare an dacă vrei să prelungești durata de viață a mașinii și a motorului. Bă, am descoperit ceva la BMW-ul ăsta absolut fantastic. În primul rând, chestia asta, cu săgețile. Bă, nu știu ce e asta. Bă, uite, dacă faci și așa stânga-dreapta, apar niște săgeți verzi. Deci eu n-am mai întâlnit la BMW niciodată așa ceva. Nu știu ce s-a întâmplat. A fost o configurație specială pentru America, pentru Japonia, pentru Belgia, că de acolo e mașina, habar n-am. Oricum, al doilea lucru, dacă tu
ai telefonul la încărcat la Apple CarPlay și îl bagi la încărcat, telefonul nu o să-ți mai apară, nu o să-ți mai arate chestia aia, vum, că se încarcă. El se încarcă și dacă îl verifici, el se încarcă, dar nu-ți mai apare mesajul cu vum, mașina asta a fost băgată la încărcat. Ia să vedem cum e poziția la volan. Bă, dacă n-ar fi scaunele astea rigide, poziția la volan ar fi foarte șmecheră. Deci scaune rigide și decupajele la degete. În rest, mașina e ok. Cu vizibilitatea în spate e decent, în față e ok. Aici ai un unghi mort ceva mai măricel, dar nu e nimic. Ia, exact ca la Ford. Tremură puțin la plecarea de pe loc. Asta e ține de cutie, pentru că toate pe care le-am întâlnit fac așa. Dar asta doar la urcare. Și doar când e motorul subturat. Însă, noi suntem într-un BMW, da? Motiv pentru care o trecem în sport standard. Trecem cutia pe sport. Hai să vedem cum se conduce. Oho! 116 cai. Not bad. Și motorul, deși se aude a 3 pistoane, destul de silențios. Apropo, mi-a scos 62,2 decibeli pe decibel metru, o valoare foarte bună pentru o compactă. Se vede că mașina are multă antifonare în ea. Ia să vedem. Cum e un BMW cu tracțiune față pe curbe? Evident, nu ca un BMW cu tracțiune spate pe curbe. Ia să vedem. Ui! Ai ceva ruliu, cazi din scaun că n-ai suport lateral, dar anvelopele astea noi chiar țin mașina. Ținuta e suficient de neutră și direcția e destul de rapidă, în sensul că intri în viraj, anvelopele mușcă și nu simți că ar vrea să subvireze. Suspensia nu este... Wow! Hai că stă bine! Suspensia nu este foarte rigidă. Orice BMW care nu are suspensie sport sau M-Sport are o suspensie calibrată bine, după părerea mea. Ui! Hai că stă, dar are ruliu. Adevăr, are ruliu. Cu toate astea simți ce se întâmplă cu mașina, simți limitele ei. Nu în direcție, pentru că direcția e foarte rapidă, e electrică și nu simți ce se întâmplă cu roțile față. E un pic prea rapidă direcția, mai rapidă decât la seria 1 cu tracțiune spate, spre exemplu. Interesant. Acum, hai să o trecem pe confort. Trecem cutia pe drive. Să vedem așa cum e pe confort. Cum merge mașina pe confort. Să vedem. Decent, nu extraordinar. Cam așa e toată mașina, știi? Să vedem. Se simte fermitatea în suspensie și nu se transmit șocuri în caroserie, adică suspensia absorbe cam toate denivelările. Ia să mergem normal cu ea. Direcția devine un pic mai moale, dar la fel de rapidă, că nu avem direcție progresivă pe varianta asta de bază. Ia să vedem. Uite, nunta și... Haha. Intri în viraj. Și adevăr, limita de subvirare e destul de târzie. Însă limita de subvirare e destul de sus, destul de târzie. Un detaliu stupid la ceasurile astea este că nu vezi, efectiv, nu vezi liniile unde sunt. Trebuie să ai farurile aprinse. Ia să trecem pe... Da, nici cu farurile aprinse nu e vreo mare diferență, poate doar noaptea să fie vreo diferență. Nu vezi liniile, acele ceasurilor digitale. Nu le vezi, nu le vezi. Bum, bum. Bun pe denivelări. În oraș mașina se conduce un pic cam greu, că direcția e destul de grea, chiar și pe confort, chiar și pe Eco Pro. Dar nu e o mare problemă. Motorișca, hai să vedem motorișca. Deci dacă îi dăm o accelerație ușoară, schimbă o treaptă și mașina urcă. Are ceva resurse, dar cutia știe că ai putere limitată. Schimbă la 4000, exact unde e puterea maximă. Schimbă și urcă. Adică nu vei avea probleme cu depășirile. Mașina urcă în viteză, e bine antifonată, nu simți viteza. Și asta face mașina destul de ok la drum lung. Adică se văd setările premium din mașină. Cam asta înseamnă o mașină premium. Să fie antifonată, să te izoleze de drum. Păcat că fiind un BMW nu e chiar cea mai dinamică mașină din clasă. Subvirează, dar târziu. Cu toate astea are ruli. E un comportament destul de ciudat și foarte atipic unui BMW, dacă e să mă întrebați pe mine.
mă deranjează scaunele astea, nu știu ce verdict să dau la ele, pentru că pe mine mă deranjează, dar poate pe voi nu v-ar deranja. Avem lane assist, se poate dezactiva, avem front assist, se poate dezactiva dacă vrei. Nu recomand să dezactivați front assist-ul, lane assist-ul, n-am nicio problemă cu el. Avem și feedback în volan, dacă depășești banda. Ia să vedem, kickdown la 1500. Și am observat este că transmisia nu subturează motorul ca la alte dublu ambreiaje. Ia să vedem. Schimbat 2 trepte, vum vum, fiind un dublu ambreiaj schimbă câte una odată, vum vum vum, nu 3 odată. Și la kickdown se duce în 4000 jumate. Adică folosește chiar toate resursele mașinii. Chiar toate resursele mașinii. Așa, în oraș, pe grope de nivelări, mașina e ca o nemțoaică cu suspensie confort. Adică, ok, nu e deranjantă, nu-ți clănțene dinții, nu-ți macine ficații. Dar nici nu pot să spun că este super confortabilă. Ia să vedem. Și pe Eco Pro. Eco Pro, adică modul meu preferat de a merge cu mașina. Ia să vedem. Puterea este... De fapt nu puterea, răspunsul la pedală este puțin amorțit. Accelerezi ușor. Nu ai nicio grijă, consumă și puțin. Și avantajul la Eco Pro este că ai funcția asta de coasting. Ia să vedem. Bam! Și acum motorul este la relanti. Nu e ca la noile modele Hyundai Kia cu transmisia aia manuală inteligentă în care se oprește motorul la 60 la oră și cuplează imediat. Nu. Mergi frumos pe Eco Pro și ia să vedem. Funcția, am apăsat pe faza lungă automat. Hai cu tata, hai, răspunde mai repede. Aici la meniul acesta îți arată câți kilometri ai salvat dacă faci coasting și câți kilometri ai salvat de autonomie, să vedem. Uite, 2,5 km și pe măsură ce mergi cu mașina și faci coasting, de la resetarea consumului, vezi câți kilometri ai făcut exclusiv în coasting. E un meniu interesant așa dacă vrei să consumi puțin. La 80 la oră mașina consumă 30 ceva, la 100 la oră mașina consumă 4 sau 3,94. E foarte economică. Transmisia, deci undeva la 130 de km la oră ai 2300 pe acolo de rotații pe minut. Cutia este mai scurtă decât este IC-ul cu 8 trepte. A 7-a la asta este comparabilă cu a 7-a la IC și a 8-a la IC este mai lungă, pentru că la 120 pe IC ai 2000 de rotații pe minut. E un pic mai lungă, nu foarte mult. Dar modul Eco Pro chiar te ajută să economisești. Mașina asta chiar este mega economică. Noi am stat toată ziua cu ea la filmare, motorul pornit, cu contactul pornit, am mutat-o, am făcut-o, am dres-o de colo-colo și tot consumul este la 6,1. Mașina nu are tempomat, dar are limitator. Ia să punem limitatorul la 65 la oră și mergem cu 65 la oră și mașina o să-ți consume cât? 2. Ia să vedem, hai să vedem consumul instant. În 2,4, consum instant la 65 la oră, 2,6, 2,7, 2,6, 2,4, 2,2, 1,8, 1,7. Se stabilizează undeva pe la 2. Deci dacă știi să mergi cu mașina, nu vei avea nicio problemă. Dacă îi spargi pastila de kickdown, se duce și îți dă toată puterea mașinii. Și încheiem cu asta. Mai trecem o dată pe sport, trecem o dată cutia pe sport și o trecem pe manual. Hai să vedem cum schimbă cutia pe manual. După a 5-a, a 4-a, bun, a 5-a, a 6-a, a 7-a, schimbă rapid. Nu e fulgerător de rapidă, dar vum, n-ai treabă cu ea. Și îmi place că avem plus spre mine și minus în față, pentru că atunci când tu accelerezi, te duci în spate, da? Și vrei să tragi de cutie. În momentul în care tu frânezi sau vrei să dai frână de motor, uite, te duci în față. Automat instinctul este să te duci în față. E o jucărie interesantă seria 1 asta. Acum, că am zis eu că n-are dotări, că e cheală, că nu știu ce, că nu știu cum, că o fi scumpă, că scaunele sunt rigide și volanul are decupaje proaste, asta nu ia din faptul că
poate fi o compactă economică foarte, foarte mișto. Adică clima bagă de rupe, sistem audio decent, navigația cu Apple CarPlay wireless răspunde bine, nu mi-a dat eroare odată și majoritatea mașinilor pe care eu le testez îmi dau cel puțin o eroare. Asta nu mi-a dat nicio eroare. Uleiul la timp și vei avea probabil cea mai economică mașină din cartier, asta dacă nu are cineva un Prius prin cartier pe la voi. Scaunele, scaunele și volanul. Culme, la BMW să spui că scaunele și volanul sunt punctele cele mai slabe, n-aș fi zis niciodată. Dar aia e. Și aici se termină episodul nostru cu... Băi, Bogdan, ce mașină e? BMW seria 1. BMW seria 1 116D. Mulțumim Madison Operațional. Găsiți mașina la vânzare. Au și modelul vechi, au și modelul nou. Au orice, de la Touareg, la Mercedes-uri, la BMW-uri, la Logan-uri, la ID3-uri, la pick-up-uri mari, la Citan-uri, la tot ce vrei. Audita mai parc. Ăsta, Băneasa, Balotești, Brașov, 3 cu B. Și cu asta încheiem. Dacă vă place clipul, oricând ajută foarte mult un like, oricând ajută foarte mult un subscribe. Dacă v-a plăcut cel puțin un clip de pe canalul ăsta, vă garantez că veți mai găsi cel puțin un clip în arhivă sau pe viitor care o să vă placă. Deci nu strică să vă abonați, așa mă ajutați pe mine foarte, foarte mult. Și pe voi nu vă costă nimic. Puteți să deveniți și membri dacă vreți. Ne vedem și pe Insta, pe Facebook și pe TikTok. Și grupul de WhatsApp cu abonații, link în descriere. Gata, eu am fost Luci într-un BMW foarte șmecher. Acum, pentru voi poate nu fi șmecher, dar pentru mine e șmecher, pentru că de mult am vrut să testez 1.5 în 3 pistoane diesel, să văd cum merge și cu transmisia asta și seria 1 și o versiune cheală și așa mai departe. Este o mașinuță interesantă în ochii mei. Acum, că o fi și în ochii voștri, asta nu știu. Dar eu am fost Luci, la cameră Bogdan. Eu eram încă pe manual. Nu știam de ce nu schimb ea. V-am pupat, copii dragi. Ui! Stai, nu da stop. Hai să mai luăm o curbă rapidă. Hai să mai luăm o curbă rapidă. A 5-a, a 4-a, a 3-a. Intrăm cu a 3-a. Și când subvirează, nu îți dă nicio senzație, deși direcția e moartă. Dar asta ne-am obișnuit cu BMW-urile de ceva timp. Bam, a 4-a, bam. Și încă o chestie, pedala de frână e foarte sensibilă și frânele sunt foarte puternice și ca la orice BMW, dacă frânezi tare, pornesc avariile. Sunt în fața pe avarii. Vă pup!